dragii mei mafioți și amățita. Bine ați venit la ora de educație sexuală cu Dănuța. În primul rând, dacă ești fătălău, înseamnă că nu nimic. A? Știu ce ți-a zis, mă. Nu e problema dacă nu fuți nimic. Te iubesc așa, te iubesc. Ce? Nu te iubește, te minte, zice Dănuța, nu te iubește, te minte. Ascultă la mine, fătălăule. Fătălăule! Tu stai din prima bancă, a? Tu! Bă, ce bărbat ești tu? Dacă ai fața aia de cimpanziu constipat și ai și tatuajele alea pe... Ce-i smut cu desenele alea pe tine? Ce-i numele proștelor pe toate gardurile? Ce-i smut cu tine? Cine e epilat? Păi ori ai tatuaj și ești epilat, ori ai păr de urs, a? A? Bă, și dacă printr-o minune dumnezeiască vine vreo amețită la tine, cum faci? Cum faci? A? Te bat cu creta, îți zic eu. Îți zic eu, o bați. Da? Je! Pș! Nu te ascultă? Je! Bă, și dacă la un moment dat sunteți voi doi și asta te refuz, ce faci? Zic eu. Je! Nu ca migrene, că... Je! De față cu toată lumea, da. Nu, că sunt socri acasă, mamă. Je! Și cu 200 bani. Nu, mă, că Jacques-ul e bun. Jacques-ul e bun, că mă, pa! Să nu te bani. Acum sex. Nu. Je! Ăsta-i, mă, instinctul masculin. Ăsta-i instinctul masculin. De față cu toată lumea o convingi. Vrei sex? Nu, că e lume. Je! Și mai văd și celelalte amețite și iau aminte, bă, tu ești erou, găștii mei, jmecherul jmecherilor. Merg pe acolo, te-am văzut pe mama, păi vreau și eu să fiu care e. Celelalte amețite, aaa! Și numai așa poți să o convingi pe amețită să se culce cu tine. Fătălăule, dacă-ți comentez, nu, că nu, je, o bați cu p***a. Tu stai din spatele clasei. Câți ani ai? Câți? 13? Și ai f***ut ceva? Normal! Nu vrei să-ți f***ut una? Je! Hăți, Johnule, și bine ați venit la ora mea de educație sexuală, ora lui Dorian. În primul rând, astăzi vă învăț cea mai importantă lecție. Cum să agăți gagici? Le spuneți că mă cunoașteți pe mine. Hăți, știi cum se spune? Cunoști pe hâți, ai să f***uți. Așa, deci cum facem, oameni dragi? În primul rând, chem frumos fata la tine și arăți niște episoade din la ultimul vlog al Dorian Pupa ca să o vrăjești. După ce ai vrăjit-o, e și mai simplu. Iei frumos Johnul și îl bagi în hâți până face fata miau, hau, hau. Îi dai să moară Jaxana până sună clotopelul și după ce ai făcut treaba asta, dacă nu-i fericită, ghiși ce, ești prost, dar ai mai arăți niște episoade cu mine. Și nu uitați să vă abonați la canalul meu pentru că asta este adevărata distracție, nu sexul, asta. Chipa roșu frumoșu mea, în primul rând, înainte de a începe ora, trebuie să-mi aduceți ghiozdănelele la mine ca să văd și să știu că nu aveți chestii periculoase la voi. Cel mai periculos lucru din viața asta, să țineți minte de la mine, sunt banii. De-aia trebuie să vii eu, să nu vă încurci. În al doilea rând, hai să începem ora! În primul rând, când iei gagica, trebuie să ai cea mai bună protecție și o găsiți la mine. Trebuie să găsești toate vrăjala, toate alifilii, ca tu să fii protejat cu ea. Ca nu cumva să nu rămână borțoasă. Că la vârsta de 12 ani, îi maxim de rușine să nu ai copii. Așa că trebuie alifia potrivită ca să ungi blanțul, să meargă pedala, cum s-ar zice. Da, da! Ești prost și nu vrei să ai copii? Eu pentru tine am cea mai bună soluție contraceptivă, mâncați-și care este și cea mai bio! Nu te speli două săptămâni. Pentru că nimeni, dragii mei, veți, nu vrea să te culci, să se culce cu tine dacă tu puți. Deci cu ce te culci? Cu cam? Nu vrei asta. Mirosul o să curgă râuri și fraierul îl ții la distanță.
Da, da, dacă să iei scurul, să fii mai vital, să n-aibă miros, să așa să ajung la tine. Oricum ești protejată, pentru că în jurul corpului o să se formezi o fortăreață de jeg întreg meabilă, nici cu bormașina nocră, nimeni nu poate. E centură de castitate pe viață, vă jur. Cel mai bun scut. Ce ziceți de asta? Așa că, dragii mei copii, hai, dați-mi 50 de lei, că prea v-am învățat eu lucruri.